De la 1 august, medicii de familie vor acorda concediu medical pacienților în două etape. Pentru o afecțiune ușoară, concediul poate dura cel mult 3 zile. În funcție de răspunsul pacientului la tratament, medicul va decide dacă va elibera certificatul medical în continuare sau nu. Există un ordin comun semnat de Ministrul Sănătății și Președintele Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, care modifică câteva prevederi prin care se stabilește modul de acordare al concediilor medicale în România. Se instituie un plan de urmărire a bolii pe care trebuie să-l întocmească medicul prescriptor. Pe legiuitor îl interesează în mod deosebit ca tratamentul aplicat să fie urmărit și să se verifice impactul pe care l-are asupra pacientului și pe care de consecință medicii de familie vor putea elibera certificate de concediu medical doar pentru 3 zile. Apoi, în funcție de evoluția bolii, această perioadă poate fi prelungită. Și asta este principala modificare, că se introduce în cazul medicilor de familie un concediu medical practic în două etape. Certificatul medical se va acorda în două etape, atât de medicii de familie, cât și de cei din ambulatoriu. De precizat este faptul că pacientul va trebui să se deplaseze la cabinetul medicului pentru a fi consultat. Pentru persoanele nedeplasabile, medicii vor fi nevoiți să meargă la domiciliul pacienților.